Merge? Da. Și vine cineva cu mingiuca. Și cineva o ia în mână. Așa. Cealaltă. O prindem. Așa. Bravo! Acum lasă. Extraordinar. Uite și-o pune iar în... Nu zic o pune iar în dreapta. Arată care în stânga. Cum e în dreapta. Iui! Nu vine să cred. Bravo, mami, tu Bravo, nici nu știi micuțelule. ce ai realizat, miculuțule. Hai să te pup. Te-am Drăgălașule. pupățit de numai. Nici n-am știut că tu știi să ții mingiuca în mână, tu, mami. Că la Paști nici nu știai ține. Și acum o muzi dintr-o mână în cealaltă. Vai, bravo! Bravo, bravo! Bravo! Micăluța. Încă să-l facem să vedem. Îl ridicăm puțin în sus de vreo 2 ori. Uite că nu vorbești, vezi, face... Cred că trebuie să mai fac încă 100 de lucruri. Uite așa. Îți place, mami? Cucu! Unde ești? Ioi, ce repede vii tu jos, că nici nu te vede, mami. Bravo, mama! Cum îi spui tu la aparat? Uite ce freze are bebelușul. Uite la el ce freze are bebelușul. Salut! Cum zici tu? Meme! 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 Cum zici tu? Uite unde? Meme! Me! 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 Așa, mama, spune și tu! Spune și tu frizură mică! Wow! Ba! Ce aici, tu, mama? Asta e aparatul, tu, mami, uite. Uite, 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 uite. Unde-i bebelușul? Unde-i bebelușul? A rămas bebelușul în partea cealaltă? Ascultă aici. Bebelușule! Cezar! Cezar! Auzi cine e dreapta aici? Cezar! Că... Nu vrea. Păi, mă, bebeluș mic și frumos. Nu vrea și nu vrea. Nu te pișcă? No, în sfârșit ți-ai dat și tu seama unde suntem. Ți-ai dat și tu seama în sfârșit unde suntem.